Trecătorii sunt încălători, pornim înspre țara de vis. Oriunde am fi, oriunde ne-am găsit, nu va fi nici cât ca paradis. Acolo ne este țara, promisă de Iisus. Familie îndoliată, frați și surori care ați avut dragostea ca să petreceți pe ultimul drum pe sora noastră, Dida Bogde, îl binecuvântăm pe Dumnezeu și de data aceasta și dorim să facem slujba aceasta de înmormântare a sorei Dina. Vedem că așa cum este scris în cuvântul lui Dumnezeu, cuvânt care și aseară l-am auzit, omului Dumnezeu Moise spunea: tu întorci pe oameni în țărână și zici, întorceți-vă fiii oamenilor. Și iată că fiecare dintre noi suntem parte la lucrarea aceasta a lui Dumnezeu și în curând pământul va primi ce este din pământ. Dar privim cu nădejde, așa cum știm din cuvântul lui Dumnezeu, că într-o zi vom fi cu acela căruia i-am slujit și sora noastră Dida va fi cu acela căruia i-a slujit toată viața. Vrem întâi să citim din cuvântul lui Dumnezeu un cuvânt care aduce nădejde în sufletele noastre și după ce voi citi acest cuvânt, fratele Dan Gârneț va cere sprijinul Domnului și pentru lucrarea care se va face aici la cimitir. Citesc din cuvântul Domnului din 1 Tesaloniceni, capitolul 4. Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem și că Dumnezeu va aduce înapoi, împreună cu Iisus, pe cei ce au adormit în El. Iată,
În adevăr, ce vă spuneam prin cuvântul Domnului, noi cei vii, care vom rămâne până la venirea Domnului, nu vom lua-o înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii, care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu El în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Mângâiați-vă, dar, unii pe alții cu aceste cuvinte, amin. Binecuvântat fie numele Tău, Dumnezeul mântuirii noastre. În momentele acestea, Doamne, venim înaintea Ta și Te rugăm să privești cu milă și cu îndurare peste această familie îndurată, peste familia aceasta îndoliată, Doamne, Dumnezeule, o aducem înaintea Ta pe braț de rugăciune. E singurul care poți să mângâi, e singurul care poți să modelezi și să schimbi, Doamne, o inimă de piatră într-o inimă de carne. Te rugăm, lucrează, Doamne, la inima celor care nu sunt mântuiți, Doamne. Privește cu milă și cu îndurare, Doamne, mijlocirile care sora Dida l-a adus, fă să stea înaintea Ta, Doamne, și Te rugăm să lucrezi Tu, să schimbi inima, Doamne, Dumnezeule. Binecuvântat să fie numele Tău, acela care a fost și de partea noastră, a familiilor noastre. Vrem să-Ți mulțumim, Doamne, vrem să credințăm lucrarea aceasta în brațul Tău. Aleluia. Cuvântul Tău să rămână mai departe viu și lucrător în orice inimă, Doamne Dumnezeule. Te rugăm din nou, binecuvântează familia aceasta, ocrotește-i, mângâie-i Tu și pentru toate Îți mulțumim, Tată, Fiule și Duhule Sfinte. Amin. Amin. Să laudăm pe Domnul cu două versete dintr-o cântare de laudă, apoi în urmă fratele Stelică Slătineanu ne va sluji din cuvântul Domnului, va avea câteva cuvinte de îmbărbătare, de mângâiere. Domnul să-L mulțumesc. Se va cânta cântarea minunată, mireasa și va cânta într-o dorit și se va începe nuta așteptată, cu acei ce lupte și prigoane au viruit. Eroii slavei vin acum acasă, au viruit în marele necaz și ei vor sta cu Domnul lor la masă. El le va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei vin acum acasă, au viruit în marele necaz și ei vor sta cu Domnul lor la masă. El le va șterge lacrima de pe obraz. Din orice neam, din orice seminție, din orice limbă, din orice norod, o mare gloată pentru împărăție, Iisus va strânge al suferinților. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în mare necaz și ei vor sta cu Domnul lor la masă. El le va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei vin acum acasă, scaunului de domnie, sora pleca cu fața la pământ. Vor preamări, vor lăuda pe Domnul, pe acel ce este sfânt de-a curul sfânt. Eroii slavei vin acum acasă, au biruit în mare Domnul lor la masă, El le va șterge lacrima de pe obraz. Eroii slavei vin acum acasă, au viruit în marele necaz și ei vor sta cu Domnul.
șterge lacrima de pe obraz. Amin. Dragi frați și surori, Dumnezeu ne-a binecuvântat în călătorie și iată-ne momentele acestea, în locul acesta, în grădina tăcerii, și în momentele acestea am vrea împreună cu toți să ne unim inimile, să binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl, pe Domnul Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt. Amin. Amin. Frați și surori, mulțumim Domnului că a fost cu noi până aici. Aș vrea să spun doar câteva cuvinte, după care vom trece la lucrarea care este de făcut aici. Doresc din toată inima, în numele Domnului Iisus, mă rog și m-am rugat, Dumnezeu să binecuvinteze familia Bogdei. Amin. Frați și surori, suntem aici pentru că Dumnezeu rânduie momentele acestea, de aceea împreună cu familia și noi trebuie să acceptăm voia lui Dumnezeu. Am ajuns aici printre primii pentru că n-am venit în linie. M-am uitat și am văzut că soarele strălucește pe cer. Este frig în adevăr, dar soarele, dacă stai la el, te încălzești. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi. Atunci când am auzit că sora Bogdiu a plecat la Domnul, ori de câte ori mă întâlneam cu sora Bogdiu, spunea: frate Selică, Domnul să te binecuvinteze. L-am cunoscut și pe fratele Tachi. Doresc din toată inima Dumnezeu să binecuvinteze familia în întregime. Amin. Doresc din toată inima Dumnezeu să cerșeteze familia Bogdem, ca, așa cum se spunea dimineață, ca să ne întâlnim cu cei dragi ai noștri, să trăim o viață în care să putem la sfârșitul alergării noastre să fim mântuiți. Doresc din toată inima Dumnezeu să vă binecuvinteze ca familie, Dumnezeu să binecuvinteze Biserica Betel și nu numai, pe fiecare dintre noi. Să ne dea Dumnezeu puterea în așa fel să trăim ca la sfârșitul alergării noastre, fie că vom pleca mai devreme sau mai târziu, să ajungem în împărăția lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare dintre noi. Dumnezeu să vă binecuvinteze ca să ales să fiți la aceste momente în care pe ultimul drum să putem să dăm o mână de pace cu familia, să-i urăm un cuvânt bun. Mi-aduc aminte, eram copil mic în sat la noi și un cheș de-a meu spunea: mormântarea și căsătorile se fac cu oameni. Dumnezeu să vă binecuvinteze. De fapt, cuvântul Dumnezeu spune: cum faci, așa se va face. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Eu mă opresc aici, doresc Dumnezeu să binecuvinteze încă o dată familia Bogde, binecuvinteze Dumnezeu pe noi toți. Amin. Și în toate lucrurile Dumnezeu să fie binecuvântat. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Amin. Iubită familie, frați și surori care suntem cu toții aici la acest moment, în aceste momente de despărțire vremelnică, vreau să spun așa, pentru că, desigur, lucrarea aceasta noi o facem, dar avem o nădejde. Avem o nădejde, cum spune cuvântul lui Dumnezeu, care nu ne înșeală. Dumnezeu să facă într-adevăr ca nădejdea aceasta să nu înșele pe nimeni, ci în nădejdea aceasta, după cum spune cuvântul lui Dumnezeu, să ne pregătim. Prorocul Amos spunea: pregătește-te să te întâlnești cu Dumnezeul tău. Lucrul acesta e valabil pentru mine, pentru oricare. Ziua de astăzi am ascultat ca seară cuvântul lui Dumnezeu. Vine o zi în care va trebui, ca să încheiem socotelele, o zi hotărâtă de Dumnezeu. Numai El știe, așa cum se spunea din Psalmul 139, El știe, El cântărește, El cunoaște zilele fiecăruia dintre noi, de aceea trebuie să ne pregătim. Pregătirea aceasta constă în apropiere de Dumnezeu, într-o dorință sinceră de a-i sluji și de a-L cunoaște pe Dumnezeu. Eu doresc aceasta pentru întreaga familie Bogde, Domnul să vă ajute. Să aducă Domnul ziua aceea când, așa după cum am citit din cuvântul lui Dumnezeu, să fie o întâlnire, o întâlnire cu bucurie pentru toți cei care sunt din familia Bogde și nu numai, și toți care suntem aici de față. Dumnezeu să ne binecuvinteze, încheiem acest serviciu funerar și dorim ca să îi mulțumim pentru tot ce a fost în aceste două zile, pentru că am putut să slujim Domnului, pentru că am putut să aducem această lucrare la îndeplinire și vom face lucrul acesta prin fratele lui Stoian. Vă mulțumim Domnului, Domnul să-L binecuvânteze. Tată din ceruri, venim înaintea ta să-ți mulțumim pentru îndurarea ta, pentru bunătatea ta care ți-ai arătat-o până în clipa de față. Glorie ție! Te rugăm, o Doamne Dumnezeule, la acest sfârșit de program, Tu să mângâi familia Domnului. Amin! Amin. Tu să cercetezi, Doamne, fiecare suflet în parte, Doamne. Și acolo unde este nevoie, Tu, Doamne, umple Tu cu bunătatea Ta și cu dragostea Ta, cu mila Ta cea mare, Doamne. Te rugăm la despățire, fii cu noi,
păzește-ne, ocrotește-ne pe fiecare în parte, în numele Domnului Iisus Hristos, de acum și până în veci. Amin. Amin. În timp ce noi cântăm Domnului, lăudăm pe Domnul cu cântări potrivite cu momentul acesta, cei de la familia întâi își va lua rămas bun, de la cea care a fost mamă, bunică, soacră, și în urmă cei de la funeral, ei se vor ocupa de lucrarea aceasta în continuare. Îi mulțumim Domnului, Domnul să fie lăudat pentru toată lucrarea aceasta. La revedere ne vom veni. Surori, la revedere, ascultatori, la revedere, pe viitor să ne vedem cu toții. Ne vom vedea cu toții în marea dimineață. Surori, la revedere, ascultători, la revedere, pe viitor să ne vedem cu toții. Ne vom vedea în minunata primăvară, ne vom vedea în veșnicii cu toții.
Thank you.
Thank you.